ziua, sunt Iuliana Maranciuc și vă prezint știrile Pro TV. Iată care sunt cele mai importante subiecte. Rușii își intensifică atacurile în Ucraina. O școală a fost distrusă în Nicolaev, iar la Kiev, un bloc de locuit s-a prăbușit parțial după ce a fost lovit de un obuz. Sunt cel puțin 2 morți și mai mulți răniți. Pe frontul diplomatic este o nouă încercare de a restabili pacea. Kievul și Moscova au discutat astăzi în format online condițiile pentru un acord de încetare a focului. La Chișinău, procurorii cer mandat de arestare pe numele fostului sportiv Ion Șoltoianu, reținut acum 2 zile, pentru că ar fi amenințat un tânăr cu arma. Anterior, el a fost condamnat pentru omor. O nouă rundă de discuții între Rusia și Ucraina a avut loc astăzi în format online. Potrivit consilierului principal al președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky, părțile și-au exprimat activ pozițiile, iar comunicarea a fost destul de dificilă, deoarece rușii ar impune ultimatumuri, însă au devenit mai constructivi. Negocierile au fost suspendate și vor fi reluate mâine. Momentan nu este clar dacă există progrese în urma discuțiilor. Potrivit negociatorului din partea Ucrainei, ar putea fi înregistrate progrese în discuțiile cu Rusia în următoarele zile, deoarece după negocierile din weekend, partea rusă a devenit mai constructivă. Наші пропозиції на столі, вони дуже жорсткі, вони стосуються перш за все відводу військ, припинення вогню і таке інше. Ми принципово не поступимось ні в яких позиціях. Росія вже це розуміє, Росія починає конструктивно розмовляти. Я думаю, що на якісь конкретні результати ми вийдемо буквально в лічені дні. De cealaltă parte, un delegat rus la discuțiile cu Ucraina a spus că au fost făcute progrese semnificative și că este posibil ca delegațiile să ajungă în curând la o poziție comună. Agenția de știri RIA l-a citat pe Leonid Slutsky, care, comparând stadiul actual al discuțiilor cu situația de la începutul acestora, a afirmat că au existat progrese substanțiale. Declarațiile celor doi par înconjurătoare și vin la 2 zile după ce Emmanuel Macron și Olaf Scholz au spus că, în timpul convorbirilor telefonice de sâmbătă, Vladimir Putin nu și-a arătat disponibilitatea de a pune capăt războiului. Negocierile cu delegația rusă s-au desfășurat în ultimile zile într-un format video, fiind create sub grupuri speciale de lucru. Moscova a declarat în repetate rânduri că acțiunile militare ruse vor înceta, dacă Ucraina îndeplinește mai multe condiții, să înceteze rezistența, să-și modifice Constituția încât să nu poată adera la NATO, să recunoască anexarea Crimeei de către Rusia și să recunoască independența republicilor separatiste Donetsk și Lugansk. În a 19-a zi de război, militarii ruși și-au continuat bombardamentele în mai multe orașe. În Kiev a fost lovit un bloc de locuit cu 9 etaje, iar cel puțin 2 oameni au fost uciși. În Nicolaev, în urma atacului asupra unei școli, 4 persoane au decedat, iar unele s-ar putea afla sub dărâmături. În tot acest timp, exodul refugiaților continuă. Circa 2,7 milioane de oameni au părăsit Ucraina până în prezent, potrivit ONU. Un obuz a intrat azi dimineață în jurul orei 5 într-un bloc cu 9 etaje din raionul Obolon din regiunea Kiev. Clădirea s-a prăbușit parțial și a avut loc un incendiu. Conform datelor preliminare, 2 persoane au decedat, 3 au fost transportate la spital, 15 au fost salvate și alte 63 evacuate. Tot la Kiev, o rachetă a nimerit pe teritoriul uzinei de avioane Antonov. Bombardamente puternice au avut loc și în regiunea Nicolaev. În urma atacurilor cu rachete, o școală a fost făcută una cu pământul. Și localitatea Snegirovka din Nicolaev a fost pusă la pământ noaptea trecută. A fost raportat un deces, însă sub dărâmături ar mai putea fi oameni. Мы не снимали воздушную тревогу на всякий случай, потому что не знаем, что у этих дурачков в голове. Între timp, New York Times a publicat imagini cu momentul atacului de ieri de la baza militară din Lvov, de la granița cu Polonia. Din secvența video se aude că cel care filmează vorbește în limba engleză.
That's another one. No. Potrivit autorităților ucrainene, 35 de persoane au fost ucise și peste 130 au fost rănite în urma atacului de ieri de la Lviv. Rușii se laudă că au ucis până acum 180 de străini în atacul aerian asupra bazei militare de la Yavorov. В результате удара уничтожены до 180 иностранных наемников и крупная партия иностранного вооружения. Уничтожение прибывших на территорию Украины иностранных наемников будет продолжено. După atacul cu 30 de rachete asupra bazei de antrenament ucrainene, președintele Volodymyr Zelensky a cerut din nou o zonă de excludere aeriană. Я повторюю знову, якщо ви не закриєте наше небо, то це лише питання часу, коли російські ракети впадуть вже на вашу територію, на територію НАТО, на домівки громадян країн НАТО. Potrivit statului major al Ucrainei, bombardamentele puternice lovesc majoritatea orașelor. Forțele ruse par să fi înaintat duminică ceva mai mult spre Kiev în tentativa de a încercui capitala ucraineană. Au continuat luptele și bombardamentele în orașele satelit din jurul Kievului. Ministerul rus al apărării a publicat imagini de la operațiunea de capturare a bazei aeriene de la Hostomel, un obiectiv strategic înaintea așteptatului asalt asupra Kievului. Însă este imposibil de verificat când au fost filmate aceste scene. Între timp, ucrainenii au blocat căile de acces spre capitală și au pregătit poziții defensive pe șoselele principale. Deocamdată însă adevăratul pericol vine de sus, de la atacurile aeriene. Autoritățile de la Kiev au declarat că mai au rezerve alimentare pentru cele 2 milioane de oameni care nu au reușit să fugă încă din capitală pentru 2 săptămâni. Femeia însărcinată care a fost evacuată pe o targă din maternitatea bombardată din Mariupol a murit împreună cu copilul său. Imaginile cu femeia transportată de urgență la o ambulanță au făcut în conjurul lumii, arătând oroarea atacului rusesc asupra civililor din Ucraina. Cel puțin 2500 de oameni au murit în orașul portuar de la începutul invaziei. Crucea Roșie solicită o soluție urgentă pentru a preveni cel mai rău scenariu în privința civililor blocați în orașul Mariupol. Urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. În timp ce salvatorii se grăbeau să o scoată printre dărâmături în orașul asediat Mariupol, femeia a fost surprinsă mângâindu-și abdomenul deja însângerat. A fost unul dintre cele mai brutale momente de până acum în războiul pe care Rusia îl poartă de 19 zile în Ucraina. Femeia a fost transportată de urgență la un spital mai aproape de linia frontului, unde medicii s-au chinuit să o țină în viață. Ea a adus pe lume bebelușul prin cezariană, dar acesta nu prezenta niciun semn de viață, iar peste 30 de minute a murit și mama, susține chirurgul care a operat-o. O altă femeie gravidă rănită în atacul asupra maternității din Mariupol a născut zilele acestea o fetiță. Mariupol, un oraș port strategic situat între Crimeea și Donbas, este cufundat într-o situație aproape fără speranță. Lipsit de hrană, apă, gaz, electricitate și comunicații. Un raport al autorităților locale estimează că numărul de persoane ucise este de peste 2500. În ultimele 24 de ore, orașul ar fi fost atacat de forțele ruse cu peste 100 de rachete. Mina! Infrastructura civilă și clădirile rezidențiale din tot orașul de la Marea Neagră au suferit pagube importante, din câte se poate vedea din imaginile filmate cu o dronă. Rușii țintesc intenționat clădiri de apartamente și spitale. Comitetul Internațional al Crucii Roșii solicită o soluție urgentă pentru a preveni un cel mai rău scenariu pentru civilii prinși în Mariupol. Ajutoarele umanitare nu au putut ajunge în Mariupol din cauza bombardamentelor ruse. Administrația orașului a declarat că un convoi cu provizii umanitare se află acum la doar 80 de kilometri de orașul port asediat, unde sunt blocate peste 400.000 de persoane.
În timp ce rușii se apropie tot mai mult de Kiev, președintele Volodymyr Zelensky a vizitat ieri militarii ucraineni răniți pe câmpul de luptă. În imaginele postate de administrația prezidențială, acesta este văzut cum se îndreaptă pe jos spre spital. Presa scrie că astfel Volodymyr Zelensky continuă să-l sfideze pe Vladimir Putin. În timp ce sirenele de raid aerian răsunau din nou la Kiev, președintele ucrainean a mers pe jos în vizită la un spital, unde sunt internați militari ucraineni. Păzit în permanență de un soldat înarmat, Volodymyr Zelensky a apărut optimist și le-a oferit suport moral militarilor răniți și chiar a făcut și poze. Zelensky a mers și la secția de terapie intensivă unde sunt internați soldați aflați în stare gravă în urma rănilor primite. La sfârșitul vizitei, Volodymyr Zelensky i-a decorat pe soldații aflați pe patul de spital, dar și pe reprezentanți ai instituției medicale. Kievul nu a spus câți soldați ucraineni au fost răniți de când a început războiul cu Rusia, însă sâmbătă, pentru prima dată, președintele a anunțat numărul militarilor uciși, peste 1300. Lacrimi și jale în Rusia după ce rețeaua de socializare Instagram a fost blocată în toată țara. Вообще, как, ну, типа, жить без Инстаграма, когда ты каждый день в нем живешь, и все. А замены ему нет. Și consumatorii de fast food sunt dezamăgiți. Aceștia au format cozi în fața restaurantelor McDonald's, care astăzi se închid. Vedeți reacția oamenilor imediat la știri. Armata ucraineană afirmă că peste 12.000 de soldați ruși au fost uciși de la începutul invaziei în Ucraina. Președintele Volodymyr Zelensky vorbește despre 13.000, mai mulți decât în războiul din Cecenia, precizând că pierderile armatei ruse sunt cele mai mari din ultimele decenii. Ministerul rus al apărării nu anunță cifre privind numărul victimelor și vorbește doar despre daunele provocate armatei ucrainene. Ministerul ucrainean al apărării a afirmat în ultimul bilanț privind pierderile provocate forțelor de invazie ruse că a ucis peste 12.000 de soldați ruși. De asemenea, a distrus 374 de tancuri, peste 1.200 de mașini blindate de luptă, 150 de sisteme de artilerie, 77 de avioane de război, 90 de elicoptere de luptă și peste 600 de autovehicule. Dar aceste informații nu au putut fi verificate independent. Ucrainenii postează frecvent imagini cu tehnica militară rusă pe care au distrus-o. Горять москалі. Мені зробило. În weekend, ucrainenii spun că au doborât un elicopter de luptă care ar costa 15 milioane de dolari, chiar în ziua în care Ministerul rus al apărării se lăuda cu acest aparat de zbor. Ministerul rus al apărării a publicat un clip de propagandă cu astfel de elicoptere, precizând că acestea zboară la altitudini joase, fără să amintească și faptul că din acest motiv pot fi doborâte de la sol cu lansatoare individuale. Rusia, la rândul său, a prezentat astăzi într-un clip video povestea unui pilot de Su-25, care după ce a fost lovit de o rachetă Soyuz lansată de forțele ucrainene, a reușit să aducă aparatul de zbor înapoi la bază. Ministerul rus al apărării susține că armata sa a distrus până în prezent aproape 4.000 de instalații militare ucrainene. Всего с начала проведения специальной военной операции выведены из строя 3920 объектов военной инфраструктуры Украины. Уничтожено 143 беспилотных летательных аппаратов, 1267 танков и других боевых бронированных машин, 124 реактивные системы залпового огня, 457 орудий полевой артиллерии и минометов,
а также 1028 единиц специальной военно-автомобильной техники. Rușii însă nu vorbesc despre numărul militarilor care au decedat de la începutul războiului. Acum o săptămână, Moscova spunea că a pierdut 500 de militari în Ucraina. Statele Unite estimează la aproximativ 6.000 de morți pierderile umane suferite de trupele ruse, iar pe cele ale forțelor ucrainene la 4.000. 10.000 de ruși au fugit din țară în ultimele zile căutând să scape de sancțiunile occidentale impuse Rusiei în urma invaziei Ucrainei, dar și de represiunea disidenței de către Kremlin. Pleacă în mare parte specialiști în IT sau oameni de afaceri, pentru care efectele războiului reprezintă o interdicție a profesiilor, întrucât veniturile acestora provin din desfășurarea afacerilor la nivel internațional. Cu aproape tot spațiul aerian european închis pentru aeronavele rusești, zborurile către Tel Aviv, Istanbul, Erevan, Baku și Tbilisi s-au epuizat de zile întregi. So a lot of people here say they are trying to get out of Russia. The problem for us is they're not prepared to be interviewed about it because they're worried that authorities could watch that and then turn them back at the border. Some of them have got friends who have already got out of Russia, but they say they were closely questioned at the airport and had to prove that they are going to come back. Looking at Russians because of all these moves the president did, yeah, it's like I'm disappointed, I would say. Potrivit Financial Times, Constantin Saniușin, un investitor rus în tehnologie cu sediul în Letonia, a închiriat un avion pentru a scoate oamenii din Rusia. El a ocupat aproximativ 160 de locuri la zborul charter din 3 martie de la Moscova spre capitala armeană Erevan. Majoritatea pasagerilor erau profesioniști IT sau oameni de afaceri străini care au înțeles că pentru ei toate aceste sancțiuni impuse Rusiei reprezintă o interdicție a profesiei lor, deoarece primesc venituri din desfășurarea afacerii la nivel internațional. Veronica Esan din Moscova lucrează într-o companie IT de peste hotare și se pregătește să plece din Moscova. I'm gonna, I don't know, run somewhere between the borders or I'm gonna figure out somehow how to go away. I feel that there won't be any happiness in Russian Federation for a long time. And this economical crisis will just be much bigger and bigger and bigger, and people are gonna lose a lot of money. O cale de ieșire din Rusia ar fi trecerea hotarului cu mașina sau cu trenul în Finlanda. Trenul din Sankt Petersburg transportă zilnic spre Helsinki sute de oameni nerăbdători să fugă din Rusia. Past week, trains from Russia have been quite booked, fully booked. We have two trains from Russia coming from Sankt Petersburg to Helsinki. So actually every train have been quite booked. So actually we are planning to put one more train like daily from St. Petersburg and also from Helsinki. Well, it's clear that the motives have changed in 1 week. So now we can see from the luggage they carry and so on that people are moving to somewhere else. So they are basically moving for good. Viteza exodului rusesc a crescut pe măsură ce s-au răspândit zvonuri conform cărora Putin intenționează să impună legea marțială, să închidă granițele și să angajeze în armată bărbați care pot să lupte. It can be the situation can become more serious anytime. So I'm really scared, but you know I'm just hoping for the best. It's very hard to go to Europe, of course, mostly. There is only one train left, the electro train, and the problem is that not everyone can travel. Only people with Russian or Finnish citizenship and with the vaccination certificates approved by the European Union. Mai multe grupuri de autoajutorare pentru emigrare au apărut pe forumurile online cu sfaturi despre cum să pleci din Rusia. I'm not sure we are coming back in like 1 or 2 months because we are afraid of staying in Moscow right now. Anything could happen. We are afraid that the borders might close. We are afraid that the economy might not recover. Many of our friends left Russia. They went to Georgia, they went to Dubai. Minister
Ministerul Economiei din Georgia a declarat că aproape 25.000 de ruși au sosit în țară în ultimele zile. În Armenia, aproximativ 6.000 de cetățeni ruși și ucraineni sosesc în fiecare zi. Dacă miile de tineri ruși educați și calificați care au fugit deja aleg să nu se întoarcă, lovitura economică va fi de lungă durată, avertizează economiștii, exodul fiind o sancțiune autoimpusă de autoritățile ruse. Mulți fug de ceea ce se vede ca o cortină de fier care se închide asupra lor. Noi proteste antirăzboi au avut loc în mai multe orașe din Germania. Peste 100.000 de oameni au manifestat împotriva agresiunii militare a Rusiei și au scandat lozinci de pace. Luându-se de mâini, germanii au intonat imnul Ucrainei și au ținut un minut de reculegere pentru victimele atacurilor sângeroase. Aproximativ 125.000 de oameni au protestat ieri în Germania împotriva atacului rusesc asupra Ucrainei. Oamenii au ieșit pe străzile din Berlin, Frankfurt, Leipzig, Stuttgart și Hamburg pentru a susține cetățenii ucraineni. Above all, it's extremely important for Ukrainians to see that we will not forget them. Cea mai mare demonstrație sub divizia Opriți războiul a avut loc la Berlin cu 60.000 de participanți, iar peste 500 de polițiști au fost dislocați pentru a asigura securitatea. La Stuttgart, aproximativ 35.000 de oameni s-au adunat în stradă pentru a protesta. Oamenii au adus pancarte care afișau mesajele "Sunt alături de Ucraina, opriți-l pe Putin, opriți războiul" și "Rusia afară din Ucraina". Ich glaube, wenn die Ukrainerinnen jetzt kein Zeichen sehen würden, dass wir in Deutschland, in Europa und in der Welt mit ihnen stehen, dann verlieren sie selbst das Letzte, selbst die Hoffnung noch. Und das geht auf gar keinen Fall. Mii de oameni și-au manifestat susținerea pentru Ucraina și la Frankfurt, Leipzig, dar și la Hamburg. Pe străzi a răsunat imnul național al Ucrainei, iar cei prezenți au ținut un minut de reculegere pentru victimele războiului. Ieri, artiștii Teatrului Național Academic de Operă și Balet din Odessa au susținut un concert în aer liber. Orchestra simfonică și corul au cântat pentru a chema comunitatea mondială să oprească războiul. Panică și lacrimi pe Instagramul din Rusia. Peste 80.000 de utilizatori de cont au fost deconectați de la rețelele de socializare după ce gigantul Meta a schimbat politica privind postările care instigă la ură și a permis utilizatorilor ucraineni să-și exprime sentimentele de furie față de forțele militare invadatoare. Multă tristețe și dezamăgire a fost și la restaurantele McDonald's din Rusia, care își sistează activitatea pe teritoriul țării. Utilizatorii Instagram din Rusia au fost deconectați aseară de la rețeaua de socializare. Un mesaj transmis prin e-mail din partea Autorității de Reglementare a Comunicațiilor de Stat de la Moscova a îndemnat oamenii să își salveze fotografiile și videoclipurile de pe Instagram înainte ca acesta să fie închis și a încurajat să treacă la propriile platforme de internet din Rusia, cum ar fi Telegram și Одноклассники. Decizia vine după ce proprietarul Instagram Meta Platforms a declarat săptămâna trecută că va permite utilizatorilor de social media din Ucraina să posteze mesaje care instigă la ură. Compania a declarat că ar fi greșit să împiedice pe ucraineni să își exprime rezistența și furia față de forțele militare invadatoare. Decizia a fost primită cu indignare de Rusia, unde autoritățile au deschis o anchetă penală împotriva Meta, iar vineri procurorii au cerut unui tribunal să desemneze gigantul tehnologic american drept organizație extremistă. Decizia luată de autoritățile de la Moscova i-a afectat pe unii utilizatori care au izbucnit în plâns. Я просто не понимаю вообще, как ну типа жить без Инстаграма, когда ты каждый день в нём живёшь и всё. А замены ему нет. Каждый последний пост посвятила России. Каждым я писала, какая ты шикарная Россия, матушка. Весь мир будет в маске лепить, что Россия сама себе Инстаграм удалила. Totuși, sunt și voci care consideră că blocarea Instagramului nu va afecta pe nimeni. Я думаю, что никакого глобального катастрофичного ничего не произойдет.
потому что для общения всегда есть телефон, есть поезд, есть, не знаю, машина, и можно встретиться со своими родственниками, близкими, вне Инстаграма. Отключили, значит, надо. Обойдемся без него. Unii influenceri nu s-au lăsat afectați și au făcut glume pe seama acestei decizii. Tristețea a fost și în fața magazinelor McDonald's, unde oamenii s-au îmbulsit să iau o ultimă porție de fast food, după ce proprietarii rețelei de magazine au anunțat că își sistează activitatea. Cei care au protestat împotriva deciziei au fost escortați de forțele de ordine. Pentru angajații magazinelor, ieri a fost ultima zi de muncă, iar pentru a minimaliza dezamăgirea, aceștia au cântat împreună cu clienții care așteptau să-și ia comanda. Până acum, peste 300 de companii și-au închis sau și-au sistat activitatea pe teritoriul Federației Ruse din cauza agresiunii armatei ruse asupra teritoriului ucrainean. De astăzi, copiii refugiați din Ucraina purtau lecții de dans, design și floristică. Pentru ei s-a deschis o tabără de zi la Chișinău. Очень нравится изменить здесь. Да? Да, я сначала думала, что тут некрасиво, а тут оказывается такой красивый дом. Я сама не ожидала, что такое будет. Cum se distrează copiii și de ce activități au parte, vedeți în jurnal. Familiile cu venituri mici din Moldova vor primi compensații pentru facturile la lumină, care din 1 aprilie se va scumpi. Autoritățile spun că în prezent elaborează mecanismul prin care vor fi oferiți banii, dar deocamdată nu este clar despre ce sumă este vorba și câți oameni vor beneficia de compensații. Solicitat de ProTV, ministrul Muncii și Protecției Sociale a confirmat că de la 1 aprilie tariful pentru energie electrică va crește. Există dispoziții prin care Ministerului Muncii și Protecției Sociale i s-a alocat sarcina de a dezvolta un mecanism simplu de compensare a creșterii costurilor la energie electrică. Și noi o să elaborăm. Marcel Spătari spune că ministerul este acum în proces de elaborare a acestui mecanism și că până la sfârșitul lunii urmează să-l prezinte. Deocamdată, compensațiile vor fi oferite doar familiilor cu venituri mici. Avem bază de date, vedem unde sunt consumatorii, care sunt vulnerabili, după ce criterii, parametri și așa mai departe. E un proces care e acela timp. Nu știm exact de când vom putea să facem asta, dar ne dorim cât mai repede. La începutul acestui an, distribuitorii de energie electrică au cerut Agenției Naționale pentru Reglementare în Energetică majorarea tarifului la electricitate. Ulterior, cei de la ANRE au făcut calculele. Ei spun că tariful trebuie majorat, însă au tăiat din poftele furnizorilor de electricitate. Astfel, tarifele pentru consumatorii Premier Energy, care distribuie energie electrică în centrul și sudul țării, ar urma să crească de la 1,5 lei la peste 2 lei pentru 1 kWh și nu aproape 3 cât a cerut distribuitorul. Pentru consumatorii care cumpără lumină de la FE Nord, distribuitor în nordul țării, ANRE propune o majorare de la 2 lei pe kWh până la 2,51 lei de bani. Asta deși compania a cerut un tarif de puțin peste 3 lei. Noile tarife urmează să fie aprobate de la 1 aprilie. Deocamdată însă nu este clar când va avea loc ședința ANRE care să stabilească aceste modificări. Săptămâna trecută, Cuciurganul a refuzat să semneze contractul de livrare a energiei electrice către Moldova pentru încă un an, motivul fiind incertitudinea livrărilor de gaze. Astfel, acesta a fost prelungit doar până la sfârșitul lunii aprilie. Ministrul Infrastructurii Andrei Spânu spune că planurile au fost schimbate din cauza războiului din Ucraina. Scumpirile din ultima perioadă, dar și securitatea energetică și alimentară a țării sunt principalele subiecte de discuții ale emisiunii În profunzime de astăzi. Invitații din această seară sunt analistul Sergiu Tofilat și expertul în politici economice Veceslav Ioniță. Emisiunea începe la ora 21 și va fi difuzată live pe pagina de Facebook a ProTV Chișinău, dar și pe site-ul protv.md.
În stânca Nistrului a fost introdusă o limită la cumpărarea unor alimente. Un ordin în acest sens a fost semnat de liderul separatist de la Tiraspol, Vadim Krasnoselski, după ce oamenii luați de valul panicii au început să golească rafturile magazinelor. Astfel, o singură persoană poate cumpăra o anumită cantitate de cereale, făină, ulei de floarea soarelui, zahăr și sare. Așa zisele autorități din stânga Nistrului au spus că restricția este una temporară și îndeamnă pe oameni să nu cumpere mai mult decât au nevoie. Aceștia dau asigurări că produse alimentare importate din punct de vedere social sunt suficiente. După ce au stat 3 zile în vamă, peste 120 de câini de rasă de lux, evacuați din Odessa, au ajuns în Moldova. Patrupezii sunt foarte prietenoși și inteligenți. Мы перевозили их джипами, пикапами, бусиками, то есть четырьмя машинами по 20 собак в машине. Честно, это было немножко некомфортно собакам, но это лучший вариант на тот момент. Câinii sunt crescuți special pentru a ajuta persoanele cu handicap sau copiii autiști. Vă arătăm mai multe imagini în jurnal. 10 de copii refugiați din Ucraina au început să meargă la o tabără de zi din capitală. Aceasta a fost deschisă de Centrul Orășenesc al Tinerilor Naturaliști. Aici micuții au parte de tot felul de activități interactive gratuit. Leonid are 7 ani și este din Odessa. S-a refugiat la Chișinău împreună cu toată familia sa. Părinții au decis să-l înscrie la tabăra de zi de la Centrul Orășenesc al Tinerilor Naturaliști din capitală. Bine aplicație, vă ce-ți pocăjă, e de... Da, napisana. Mama, я тебе люблю. 2 тюльпанчика таких вот и дерево. Ну и еще туча с дождиком. Добру. Да, это... Да, к деньгам. La tabără au fost înscriși 52 de copii ucraineni cu vârste cuprinse între 5 și 13 ani. Aceștia fac ore de desen, floristică, design și multe altele. Lecțiile sunt predate de profesorii din cadrul centrului. A теперь, дорогие мои, знаете, что мы делаем? А теперь работают еще раз наши пальчики. Я рисую либо осеннее, либо весеннее небо, я еще не разобралась. Мне очень нравится мне здесь. Да, я сначала думала, что тут некрасиво, а тут оказывается такой красивый дом. Я сама не ожидала, что такое будет. Мне нравится, ну, рисование. Ну, посмотрел на рыбок там, на сома. Там еще была черная рыбка, красиво. Pe lângă lecții interactive, copiii iau parte și de pauze cu dansuri și jocuri. А танцы больше понравились. Делали то, что можно. Я сделала истребитель. А, это ты сделала? Да, тут даже пилот есть. Пуштий sunt aduși la centru de părinții lor sau chiar de profesorii centrului. Мы очень довольны, потому что пока мы в Кишиневе, и ребенка надо чем-то занять, пока в школу мы пока не устроились. И это очень замечательно для ребенка. Детей развлекают. Спасибо Молдове, то, что приняли нас. Am creat 3 grupe după categorii de vârstă, după sferele de interese. Le propunem diferite feluri de ocupații. Copiii vor avea câte 3 ocupații pe zi, 2 pauze mobile și 2 pauze de ceai. Toate ocupațiile care le propunem noi, tangențial, direct sau altfel, sunt legate anume de ocrotirea și cunoașterea naturii. Copiii vor avea excursii în colțișorul viu, vor îngriji animăluțe, vor îngriji peștișori, păsărele. Iar dacă vremea se va încălzi, copiii vor merge să planteze copaci și să aibă grijă de vița de vie. Tabăra de zi își începe programul la ora 9 dimineața și îl încheie la ora 13, iar toate activitățile sunt gratuite. Aceasta va activa o perioadă nedeterminată de timp. Șomerii vor putea beneficia de vouchere plătite din bugetul de stat pentru a merge la cursuri de formare profesională și de instruire pentru a se încadra mai ușor în câmpul muncii. O inițiativă legislativă care prevede acest lucru a fost prezentată astăzi de deputații PAS. Potrivit lor, Ministerul Muncii elaborează un regulament în acest sens, iar în curând va fi stabilită valoarea fiecărui voucher. Venim cu un concept de accesare mai simplă a serviciilor de formare profesională prin intermediul sistemului voucher. Scopul introducerii unui sistem de vouchere în Moldova este îmbunătățirea rezultatelor pregătirii și angajării șomerilor.
a persoanelor în căutarea unui loc de muncă care doresc să dobândească o profesie sau vor să crească calificările profesionale și să dobândească noi competențe profesionale. Dorian Istrati susține că noul concept ar urma să simplifice procedura care este în prezent și va elimina birocrația. Până acum, șomerii beneficiau de cursuri de instruire, doar că erau nevoiți să aleagă din ceea ce le punea la dispoziție Agenția Forței de Muncă, care avea încheiate contracte cu instituțiile de învățământ acreditate, desemnate învingătoarea procedurii de achiziții publice. Cea mai semnificativă diferență între sistemul de achiziții publice și utilizarea voucherilor este că la ziua de azi Agenția Națională pentru Ocuparea Forței de Muncă alege furnizorul de servicii educaționale pentru beneficiar. În timp ce cu voucher beneficiarul singur poate alege cursul de pregătire și prestatorul de servicii de formare pe piața muncii. Pe lângă asta, noul concept va duce și la creșterea numărului de prestatori de astfel de servicii, dar și la scăderea numărului de șomeri. Potrivit unui raport al Agenției Naționale pentru Ocuparea Forței de Muncă, în 2020, în Republica Moldova, erau înregistrate 50.000 de persoane cu statut de șomer. 83% dintre acestea nu aveau calificare profesională. Raportul din același an arată că doar 692 de oameni au beneficiat de cursuri de formare profesională pentru a se putea angaja în câmpul muncii și doar 57% dintre aceștia au reușit să o facă. Peste 120 de câini de rasă Golden Retriever s-au refugiat la Chișinău. Animalele au venit din Odessa și fac parte dintr-un club de câini de lux. Proprietarii spun că au transportat cu mare greu patrupezii în țara noastră, unde acum sunt în afara oricărui pericol. Câinii din această rasă sunt unii dintre cei mai inteligenți din lume și servesc drept călăuză pentru orbi, surzi sau pentru copiii bolnavi de autism. Acești peste 120 de câini de rasă Golden Retriever fac parte dintr-o crescătorie de câini de elită din Odessa care activează de mai bine de 20 de ani. Întrucât nu se mai aflau în siguranță acolo, proprietarii i-au luat cu ei la Chișinău. Drumul a fost lung și greu, iar la vamă au stat tocmai 3 zile. Мы перевозили их джипами, пикапами, бусиками, то есть четырьмя машинами, по 20 собак в машине. Честно, это было немножко некомфортно собакам, но это лучший вариант на тот момент. Нам нужно только крыша над головой, нам ее дали, спасибо. Мы пока на своих ресурсах. Мы как бы, ну, мы привезли немножко корма с собой. У нас есть немножко денег. Toți câinii sunt de rasă pură, fiind exemplare selecte. Acum patrupezii sunt în afara pericolului, iar pentru a-i anima, voluntarii vin să se joace cu ei. Им надо очень много внимания уделять. Если выходишь из зоны его внимания, то это вот начинается вот такой вот лай. Noi când am intrat, într-adevăr, erau așa fericiți, au sărit peste noi, foarte mare bucurie. Câinii sunt extrem de blânzi și dornici de atenție. Odată ce intri la ei în țarcă, ei pur și simplu te iau cu asalt și îți dăruie toată dragostea și credința lor. Spațiul este pus la dispoziție gratuit. În ceea ce privește serviciile comunale, electricitate, evident, ele sunt suportate anumite cheltuieli. Мы заключили контракт с ветеринарной клиникой о предоставлении ветеринарных услуг, если такие понадобятся. Deocamdată nu se știe pentru cât timp vor rămâne animalele la noi. Proprietarii spun că vor închiria o fermă sau o casă cu o curte mare, astfel încât să le poată îngriji în continuare. Patrupezii sunt crescuți și dresați, iar ulterior vânduți la diferite centre medicale sau familiilor din Europa sau America. Golden Retriever este o rasă de câini de vânătoare și adesea servesc drept călăuză pentru persoanele nevăzătoare cu deficiențe de auz sau alte persoane cu handicap. Datorită inteligenței lor, câinii sunt de mare ajutor și copiilor bolnavi de autism sau alte boli. Procurorii au cerut astăzi mandat de arestare pe numele sportivului Ion Șoltoianu, reținut sâmbătă pentru că ar fi amenințat cu arma un tânăr care își plimba câinele. În 2013, acesta a fost condamnat la 12 ani de închisoare pentru omor, iar ulterior scutit de pedeapsă. Magistrații ar urma să decidă mâine dacă îl plasează sau nu în arest. Potrivit poliției, totul s-a întâmplat acum două zile în sectorul Botanica, mai exact în scara unui bloc de pe strada Trandafirilor. Scandalul s-a iscat după ce sportivul împreună cu un alt bărbat s-au arătat deranjați de prezența unui câine de rasă în apropierea lor. După un schimb de replici, Șoltoianu a scos arma din geantă și a îndreptat-o spre stăpânul animalului. Ulterior, a fost chemată poliția, iar sportivul și susținătorul său au fost reținuți pentru 72 de ore. Nu
Oamenii legii au stabilit că fostul sportiv a fost condamnat anterior pentru omor. Potrivit procurorilor, este vorba despre Ion Șoltoianu, care a fost acuzat în 2013 că l-a împușcat mortal pe Ion Stratulat, un fost polițist într-un local din Chișinău. Peste 2 ani, acesta a fost condamnat de prima instanță la 12 ani de închisoare pentru omor, deținere ilegală de arme și șantaj. În vara anului 2019, luptătorul a fost scutit de 8 ani de detenție și a fost eliberat de după gradii. Pedeapsa i-a fost redusă din cauza condițiilor inumane din închisoare, decizia fiind luată de judecătoria Chișinău. Poliția mai spune că arma pe care o avea sportivul îi aparține soției acestuia, iar unde se află femeia acum încă nu se cunoaște. Astăzi, procurorii au cerut mandat de arestare pe numele lui Ion Șoltoianu pentru 30 de zile. Dacă va fi găsit vinovat, sportivul ar putea petrece 7 ani după gratii. Deocamdată nu am reușit să discutăm cu avocatul acestuia. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Urmează emisiunea O seară perfectă cu Anișoara Login. Dacă aveți informații care pot deveni o știre, puteți să ne contactați la orice oră la numărul de telefon 022 21 3645. Eu vă spun la revedere și vă doresc o seară frumoasă!